O companie din China a anunțat că a dezvoltat motorul pe amoniac, adăugând o nouă soluție energetică de vehicule care reduc emisiile de carbon în industria transporturilor, pe lângă cele electrice pe baterii și cele cu pile de hidrogen. Am depășit punctul în care amoniacul este dificil de ars rapid și am folosit combustibilul în industria autoturismelor. Valoarea sa pentru societate și pentru utilizări comerciale merită dezvoltată, au spus cercetătorii. Motorul pe amoniac a fost dezvăluit ca parte a prezentării tehnologice anuale a companiei, care a prezentat de asemenea o mașină zburătoare numită Gove, care seamănă cu o dronă mai mare, și minivanul Trumpchi, alimentat de o platformă hibrid hidrogen, un sistem de combustibil alternativ care este promovat de partenerul său japonez, Toyota Motor Corp. Amoniacul este explorat drept combustibil fără carbon, dar se confruntă cu obstacole din cauza inflamabilității scăzute și a emisiilor mari de oxizi de azot. GAC a declarat că a dezvoltat un motor de 2 litri care poate arde amoniacul lichid mai eficient într-un mod sigur, obținând 120 de kW putere și o reducere cu 90% a emisiilor de carbon în comparație cu combustibilii convenționali, potrivit lui Hongs Hong. Compania GAC, deținută de statul chinez, conduce producătorii auto din țară în tranziția la energia verde. Brandul său de vehicule electrice, Ion, a devenit al treilea cel mai bine vândut brand de mașini curate din țară. Compania cu sediul în Guangzhou a investit în cercetare și dezvoltare și a fondat firma producătoare de baterii Greater Bay Technology, care a depășit valoarea de $1 miliard. Încă există întrebări cu privire la utilizarea amoniacului pentru alimentarea mașinilor, având în vedere dificultatea de manevrare și lipsa infrastructurii de realimentare. Majoritatea producătorilor de automobile își concentrează eforturile pe electrificare. Chiar și tehnologia celulelor de hidrogen, care este puternic promovată de guvernul japonez, generează foarte puțin interes în alte părți.